Care este până la urmă secretul unui grip constant și corect realizat? Și ce fac incorect cu mâinile mele? Peste tot pe unde te uiți în ziua de astăzi sau unde întrebi, auzi tot felul de păreri. Strânge 60% mâna non-dominantă cu 40% mâna dominantă sau invers, 70% cu dominantă și restul cu mâna de suport. Sau folosește-te de indexul mâinii non-dominante să-l poziționezi pe garda trăgaciului. Low guard, thumbs up, nu pune degetul mare pe slide. Tot felul de păreri, însă deși m-am gândit foarte mult cum o să încep videoclipul ăsta, pentru că știu că este un subiect de foarte mare amploare, am să subliniez faptul că nu îți voi oferi o tehnică, ci principiile de funcționare. Și o să începem cu principiul tău de funcționare, pentru că de acolo pleacă tot. Și spun treaba asta pentru că, așa cum am evidențiat și în videoclipurile anterioare, nu suntem cu toții creați la fel. Unii au mai multă forță în antebraț, alții au mâinile mai mari, alții mai mici. Drept urmare, nici degetul nu va ajunge pe trăgaci precum iar ajunge unei persoane cu mâinile mai mari. Deci, ca și concluzie, nefiind cu toții creați la fel, nici nu avem cum să deținem aceleași tehnici. Haideți să începem cu funcționalitatea mâinilor, dominantă și non-dominantă. Mâna dominantă fiind cea cu care facem lucrurile fine. Spre exemplu, scris, băgat ața în nac și așa mai departe. Chiar și persoanele care sunt ambidextre, probabil că vă vor recunoaște că anumite lucruri, ori majoritatea lucrurilor le vor face cu una dintre mâini. Deci cumva acea mână tot dominantă este. Mâna dominantă. Pentru mine va fi mâna dreaptă, deci drept urmare mâna de suport sau mâna de control sau mâna nedominantă va fi mâna stângă pentru. Ca și funcții principale pentru mâna dominantă sunt următoarele. 1. Să susțină greutatea efectivă a pistolului. Iar 2. Cea mai importantă, să acționeze trăgaciul. De ce facem de cele mai multe ori treaba asta cu mâna dominantă? E bine, pentru că avem finețe foarte mare pe trăgaci. Ce este bine de știut? Avem nevoie de frecare. Frecarea este un fenomen fizic prin care se opune mișcării reciproce. Mișcarea noastră reciprocă în cazul acesta va fi aruncarea slide-ului pe spate, deci în propriu spus reculul. Drept urmare, mâna dreaptă va trebui să vină cât mai sus în această zonă, astfel încât să nu avem spațiu sub nicio formă creat în zona aceasta. Chiar și cu atâta spațiu, deși pare că nu este foarte mult, vom sesiza faptul că nu îi permite pistolului decât să aibă un recul foarte agresiv în mâna noastră. Iar ulterior va trebui să îmbrăcăm corpul pistolului. Cum vom face treaba asta? Probabil deseori ați auzit de sintagma izolează indexul. Ei bine, noi în momentul în care strângem pumnii, din punct de vedere anatomic, strângem ca și cum am mulge o vacă, pentru că așa suntem noi construiți. Însă modalitatea corectă de a strânge pumnul este doar din față către înapoi. Din față către înapoi. Nu așa. Și acum să vedem de ce. Puteți să exersați și voi treaba asta acasă. În momentul în care strângem mâna așa cum suntem noi obișnuiți, încheietura va avea tendința să se ducă cumva în partea de stânga, jos. Ăsta fiind motivul pentru care și tu, de foarte multe ori ca trăgător de mână dreaptă, deși ai aparatele de ochi aliniate pe 10, să presupunem, tragi mereu în partea din stânga jos. În loc să izolezi degetul arătător de restul musculaturii palmei, nu faci altceva decât să implici aceste 3 degete care au un rol foarte important acolo pe priză. Haideți să facem o paralelă să vedem ce se întâmplă în ambele situații. Acum despre cât de tare trebuie să strângem mâna dominantă, nu într-atât de tare încât să începem să tremurăm, dar nici într-atât de moale încât să presupunem că vine cineva, pune mâna pe pistol și ne poate smulge din mână. Cam asta ar fi definiția a ferm. Trebuie strâns cât să putem să simțim destul de bine acest beaver tail lipit de podul palmei noastre. Ca și paranteză, dacă strângem foarte puternic mâna dreaptă, nu o să avem nici aceeași finețe pe trăgaci. O să fie o apăsare a trăgaciului cumva sacadată. Pentru că pistolul are tendința de a-și căuta cea mai ușoară cale de scăpare din mâinile tale, o să trecem și la mâna de suport. Ar trebui considerată psihologic vorbind mână de control, în ideea în care ea vine și controlează
cam absolut tot. De la tranziție către ținte, de la managerierea reculului și așa mai departe. Lăsându-i libertatea mâinii dominante să apese trăgăciul. Însă, ca și funcționalitate principală, va fi să oprească efectiv aceste 3 degete din a se mișca în momentul în care apăsăm pe trăgăci. Cum vom face treaba asta? Sub nicio formă nu punem podul palmei și după aceea așezăm degetele, acestea 4, peste cele 3 care deja se află pe crosă, și mai întâi îmbrăcăm degetele din față către înapoi. Dacă vă uitați cu atenție în momentul în care prima oară punem podul palmei, iar ulterior strângem, vom sesiza că vom îndepărta de fapt aceste 3 degete. De aceea îmbrăcăm degetele prima oară și după aceea venim cu podul palmei. În loc să facem mișcarea aceasta, vom face asta. Și ne-au rămas cele 2 degete mari în aer, pe care trebuie să le punem unul peste celălalt. Asta ar fi cam singurul deget pe care eu personal îl țin liber, nu fac absolut nimic cu el. Însă degetul mare de la mâna stângă îmi apasă în zona aceasta. Un aspect foarte important pentru ambele mâini este să încercăm să ne blocăm încheieturile, ca și cum am dat noroc cu cineva și să nu ne permită să ne facă această mișcare cu încheietura mâinii noastre. Asta e un lucru pe care îl poți exercita și tu acasă. Încearcă să spui degetul mare din această poziție, încearcă să punctezi cu degetul mare către înainte și urmărește ce se întâmplă. Încheietura s-a blocat, fără să fie nevoie să depun eu o tensiune musculară în plus. Fapt pentru care personal recomand, în loc să stăm în această poziție, creându-se aici un unghi ce permite recul, să ne punem cu degetul mare paralel cu slide-ul, adică în zona aceasta. Este exact poziția pe care v-am arătat-o anterior. Poziție în care brațul nostru va acționa precum un arc în tensiune. Cam de aici începe și trasul cu cadență ridicată. Acționând ca un arc în tensiune, după cum am spus, imaginează că cineva vine, te lovește peste mână, iar aceasta îți cade în exact același lucru în care a fost inițial. Practic, manageriem reculul, ceea ce ne ajută să executăm focuri cu o cadență mult mai ridicată. Mai departe de atât, pentru a-ți putea da seama efectiv de presiunea pe care trebuie să o pui cu mâinile tale, sugerez să faci dry fire. Este modalitatea ideală pentru a vedea exact ce se întâmplă cu cătările tale, cu cuiul și cu blocul înălțător în momentul în care rupe trăgăciul. Și haideți ca să și vedem cam cum arată treaba asta. Apăsăm trăgăciul și vedem ce se întâmplă. Nimic. Puțin în sus. Foarte bine. Hai să vedem cum arată dacă activăm aceste 3 degete. Stânga jos. Stânga jos. Acum dezactivăm cele 3 degete. Nimic. Hai să vedem ce se întâmplă în momentul în care împingem un pistol. Sunt foarte multe persoane care, din dorința de a nu mai anticipa reculul, adică de a lăsa țeava jos înainte ca focul să fie tras, împing în pistol. Și arată cam așa. Ce a făcut țeava? S-a dus către înainte, către sus. Hai să vedem ce se întâmplă dacă strângem foarte puțin cu mâna stângă. S-a dus în stânga. Încă o dată. Stânga puțin jos. Ce se întâmplă dacă ridicăm puțin cotul de la mâna de suport? Perfect. Încă o dată. Perfect. Acum, aceste 3 degete fiind dezactivate de mâna de suport, hai să-i dăm un slap, adică să smucim trăgaciul. Vedem ce se întâmplă. Foarte puțin stânga jos. Nimic. Stânga jos. Strângem puțin mai tare mâna stângă și împingem un pic cu degetul mare în slide. Puțin stânga. Nimic. Nimic. Puțin stânga jos.
Și dragilor, asta este modalitatea prin care se creează priza perfectă și îți dai seama cât de mult trebuie să apeși cu mâna stângă, cât de mult trebuie să strângi mâna dreaptă, cum îți dezactivezi efectiv cele 3 degete și cum priza îți permite și smucirea trăgaciului, pentru că în momentul în care tragi foarte, foarte rapid, inevitabil o să și smucești puțin în trăgaci. Practic, nu facem altceva decât în momentul în care executăm acest dry fire, adică tragere la rece, fără muniție, asta presupune dry fire, nu facem altceva decât să izolăm priza efectivă și să ne dăm seama ce se întâmplă dacă strâng mai tare cu mâna dreaptă, ce se întâmplă dacă în loc să stau cu mâna stângă în această poziție, blochez încheietura, ce se întâmplă în momentul în care ridic puțin cotul și tot așa, luăm pas cu pas până în momentul în care smucim puțin trăgaciul, priza pe care noi am efectuat-o să ne ajute astfel încât să menținem acele cătări cât mai stabile posibil. Și dacă nu v-ați dat seama până acum, priza este strâns legată de manipularea trăgăciului. Lucru despre care o să vorbim în episodul următor. De asemenea o să luăm pas cu pas, vedem care sunt tipurile de manipulare a trăgaciului, pentru că și acolo sunt mai multe variante. Dacă aveți ceva întrebări, puteți să lăsați în comentarii. Până atunci nu uitați să dați un like și un subscribe și să ne auzim cu bine pentru următorul episod. După cum am spus, manipularea trăgaciului. Salutări!